Vă salut și bine ați venit, sau revenit, pe canalul Călător prin România. Obiectivul propus astăzi este Muzeul Golești, un loc plin de istorie, emoție și tradiție românească. Aici, în vechiul conac al familiei Golescu, timpul pare să se fi oprit. Fiecare cameră, fiecare obiect și fiecare piatră din curte spun povestea unei familii care a lăsat o amprentă puternică în cultura și istoria României. De la boierii cărturari ai secolului al XIX-lea, până la rolul goleștilor în Revoluția de la 1821 și în formarea României moderne, muzeul păstrează vie memoria unor oameni deosebiți. Haideți să descoperim împreună conacul, muzeul în aer liber și poveștile ascunse în spatele acestor ziduri. Dacă zidurile conacului ar putea vorbi și povesti câte au văzut și ce au auzit de-a lungul secolelor tumultuoase de istorie românească, care au trecut peste curtea goleștilor, câte secrete am afla, câte bucurii și tristețe am retrăi. Ce atmosferă plină de freamăt și încordare, de tensiune gata să explodeze, trebuie să fi cuprins curtea goleștilor în primăvara anului 1821. Între 18 și 20 și 1 mai, Tudor Vladimirescu și oastea lui de panduri au campat la Golești. În foișorul de pază, care este astăzi intrarea principală a muzeului, a fost arestat Tudor Vladimirescu de către eteriștii, conduși de Iordache Olimpiotul. De la Golești a plecat spre moarte deschizătorul de drumuri moderne ale istoriei românești. În camera din foișor se găsesc arme de proveniență turcească din timpul Revoluției și o copie a drapelului pandurilor, purtat de aceștia cu glorie în timpul revoltei. Conacul familiei Golescu este înconjurat de natură, de flori și copaci, ca o invitație la relaxare, ca o aducere aminte a vremurilor în care timpul avea răbdare cu oamenii. Construit în 1640 de către Vișa, din Golești, și soțul său, Stroiele Urdeanu, conacul a fost reședința familiei timp de secole și locul care le-a conferit goleștilor identitate și puterea de a trece prin vâltoarea istoriei. Reședința boierească de la Golești îmbină monumentalul cu eleganța, tradiția arhitecturală românească cu elementele de influență orientală și caracteristici ale civilizației occidentale. Intrăm în camera de oaspeți a conacului Golești. În acest salon a fost primit în ziua de 9 mai 1860 și 6 prințul Carol de Hohenzollern. Mobilierul de epocă, ale cărui scaune și canapea sunt din stejar masiv, frumos sculptat, căptușite pe spate din piele de Cordoba. Pe peretele din stânga, în centru se află un tablou cu marele ban Radu Golescu, încadrat de cei 3 fii, Iordache și Nicolae la stânga și Dinicu la dreapta. Pe tabloul de lângă sobă se află Zinca Golescu. În salon se mai află, printre altele, un pian cu coadă și un patefon cu suport pentru plăci. Pășim în camera Zincăi Golescu. Zinca Golescu, soția cărturarului Dinicu Golescu, a rămas în istorie ca o femeie energică, implicată în treburile gospodărești de administrarea moșiei, în educația copiilor și în susținerea cauzei revoluționare și a istoriei moderne a României. Deasupra patului, din camera Zincăi, se află un tablou cu marele ban Radu Golescu cu fiul său Iordache. Între draperii se află tabloul foto al Zincăi Golescu. În colț, deasupra casetei, pentru lucru de mână se află Maria Bălăceanu, cumnata Zincăi Golescu și soția lui Iordache.
Și acum intrăm în camera orientală. În secolul XIX, camerele mobilate în stil oriental erau la modă. În satele boierești din Muntenia era un lucru obișnuit. Aici se adunau boierii și discutau treburile legate de politica statului, afaceri, negustorie. Puneau la cale alianțe politice sau familiale. În această cameră se află obiecte originale: divane așezate pe pardoseală, acoperite cu șaluri turcești, perne cu motive orientale, lampă și semiluna, covoare orientale, atât pe perete cât și pe podea. În vitrină 2 paftale de argint, o narghilea, mătănii și ceșcuțe pentru servit cafeaua. Era un spațiu destinat socializării cu tabieturi turcești. Se fuma narghilea cu aromă de trandafiri, se sta turcește, se mânca în aceeași poziție, se bea, iar obiectele erau aduse de la Stambul. Mâncărurile erau și ele după moda turcească. Acum ne îndreptăm spre camera doamnelor. Continuitatea familiei Golescu s-a realizat pe linie maternă. Așadar, jupânițele și doamnele au jucat un rol foarte important în istoria familiei. În cameră sunt expuse piese de mobilier, canapea cu fotoliu, tablouri, masă, patefon. Aici se adunau doamnele și discutau treburi casnice, gospodărești, chiar și politice, unde jucau cărți, ascultau muzică și uneori bârfeau. În tablouri și fotografii se află Maria Rossetti, Ana Davila cu fiul, Zoe Effingham Grant, Felicia Răcoviță, Elena Perticari Racoviță, Maria Golescu, Ana Golescu și Constantin Alexandru Rossetti. Aceasta este camera dedicată regalității în memoria prințului Carol de Hohenzollern și a memoriei regelui Carol al II-lea, care a pus bazele muzeului și a colaborării familiei Golescu cu familia regală. Funcția inițială a fost de salon de iarnă. În această cameră este etalat tronul regal și biroul de lucru al regelui Carol I. În tablou se află Nicolae Golescu, în costum de aghiotant domnesc, care l-a însoțit pe rege de la Golești la București, unde era așteptat la Palatul Regal pentru a depune jurământul. Regele Carol al II-lea este cel care înființează Muzeul Golești în anul 1939 prin decret regal. Lângă sobă se află o piesă de mobilier foarte rară, datată secolul XVIII. Este biroul lui Alexandru Golescu, zis Arapilă. Mai sunt în cameră picturi semnate Conacul Golești, pictura castelului Peleș, fotografii ale lui Dinicu Golescu și ale Zincăi Golescu, ale regelui Carol I și a reginei Elisabeta, precum și a doctorului Davila. În această cameră au locuit doctorul Carol Davila și soția sa, Ana, nepoata lui Dinicu Golescu. Aici, în anul 1862, s-a născut Alexandru Davila, viitorul dramaturg al piesei Vlai cu vodă, primul dintre cei 4 copii ai familiei, Alexandru, Elena, Carol și Zoe. Carol Davila a sosit în țara românească la doar 25 de ani, trimis de Franța la solicitarea domnitorului Barbu Știrbei pentru a reorganiza serviciul sanitar militar. Cu o energie remarcabilă, el a pus bazele facultății de medicină, ale școlii de farmacie, a creat serviciul de ambulanță și serviciul sanitar militar român, instituții fără de care astăzi nu am putea imagina medicina modernă. În această încăpere se află un pat dublu cu noptiere rotunde, o lampă tip argand, o casetă pentru medicamente, o pendulă funcțională
și o cutie muzicală. Pe biroul Feliciei Racoviță, sora Anei Davila, se află obiecte de toaletă și o trusă de machiaj, iar în vitrină, trusa medicală a doctorului Davila, folosită în războiul de independență, alături de cărți de medicină și fotografiile copiilor. În hol putem admira tablouri, mobilier de epocă, canapele, biblioteci, scaune, soba cu olane, scara în spirală pentru accesul la etaj, oglinda venețiană. În litografia de lângă intrarea în camera de lucru sunt Stroiele Urdeanu și Vișa din Golești, ctitorii conacului de la Golești. Tabloul mare îi reprezintă pe revoluționarii pașoptiști, pictați de Popovici Lespeți. Îi înfățișează pe revoluționarii de la 1840 și 8 în camera de lucru a conacului, unde discutau problemele Revoluției. În liniștea curții de la Golești, istoria își poartă chipurile în piatră. Rotunda Goleștilor nu e doar un monument, e o lecție vie despre curaj și credință. Primul care ne întâmpină este Nicolae Bălcescu, simbol al Revoluției și al idealului românesc. Prieten al fraților Golești, a visat o țară unită și liberă în care poporul să-și găsească demnitatea. Alături, doctorul Carol Davila, prin alianță parte din familia Golescu, aduce ecoul științei și al rațiunii. Întemeietor al școlii moderne de medicină, el a așezat sănătatea națiunii pe temelii trainice. Alexandru Gheorghe Golescu, numit și Arăpilă, om politic și prim-ministru în 1870. Apoi, Alexandru C. Golescu, cel mai tânăr dintre frați, supranumit Albul. În continuare, privirea se oprește asupra lui Radu C. Golescu, colonel și erou al bătăliei de la dealul Spirii. Apoi îl întâlnim pe Nicolae Golescu, om de stat și prim-ministru al României. Ștefan Golescu a fost fratele care a deschis drumurile politice ale vremii sale. Bustul lui Gheorghe Iordache Golescu amintește de începuturile cărturărești ale neamului. Iar la final, banul Radu Golescu, piatra de temelie a acestei familii de boieri luminători. Astfel, rotunda Goleștilor nu e doar un loc al memoriei, ci un templu al conștiinței naționale, un cerc al demnității în care fiecare chip spune aceeași poveste, că România s-a clădit prin oameni care au visat mai departe decât timpul lor. În această expoziție dedicată familiei Golescu, primele panouri ne amintesc de devotamentul și curajul membrilor săi în timpul primului război mondial. Domeniul de la Golești a fost atunci pus în slujba comunității, o parte a conacului fiind transformată în spital de campanie, unde au fost îngrijiți răniți și refugiați. Fotografiile și documentele de epocă vorbesc despre solidaritate, sacrificiu
și despre o familie care a înțeles că noblețea nu se măsoară prin avere, ci prin faptele făcute pentru binele celorlalți. În continuarea expoziției, alte panouri dezvăluie o latură mai puțin cunoscută a goleștilor, implicarea lor în dezvoltarea asistenței medicale din țara românească. Membrii familiei au sprijinit întemeierea unuia dintre cele mai importante așezăminte medicale din București, Spitalul Filantropia. Construit la începutul secolului al XIX-lea, la inițiativa doctorului Constantin Caracaș, spitalul a fost ridicat prin subscripție publică, iar printre cei mai mari donatori s-au numărat Marele Ban Radu Golescu și Aga Constantin, cunoscut ca Dinicu Golescu. Pentru golești, ajutorul acordat semenilor era o datorie morală, nu un gest de prestigiu. Spitalul Filantropia oferea îngrijire tuturor bolnavilor, indiferent de starea socială, religie sau etnie, o viziune umanistă și modernă pentru acea vreme. Astfel, expoziția din Pivnița Conacului Golești devine un spațiu al recunoștinței, în care trecutul medical, filantropic și istoric se împletesc într-o poveste despre sacrificiu, compasiune și dragoste de oameni. Muzeul Golești este gazda expoziției capodoperă, Oul de struț, Metamorfoza materiei, care cuprinde ouă încrustate cu decor în relief înnobilat cu aur de 24 carate, ce reproduce cu o uluitoare acuratețe și măiestrie decorurile de pe costumele populare românești și de pe icoane. Este o expoziție eveniment prin care descoperim frumusețea absolută a artei populare executată pe coaja de ou și este semnată de artistul Maria Andone Rotaru. La Muzeul Viticulturii și Pomiculturii Golești, tradiția și arta contemporană se întâlnesc într-o expoziție aparte, intitulată Oul, simbol și artă. Artista, doctor în istorie și muzeolog, îmbină tehnicile tradiționale ale încondeierii cu metode moderne de incizie, gravură și ornamentație, dând naștere unor lucrări care impresionează prin rafinament și profunzime. În această expoziție, ouăle de struț devin opere de artă. Suprafețele lor ample permit detalii fine, iar lumina care se reflectă pe foița de aur sau de argint
scoate la iveală simboluri vechi românești reinterpretate cu sensibilitate. Expoziția adună lucrări recente ale artistei, alături de bunuri culturale din patrimoniul Muzeului Golești, creând o legătură între creația individuală și tradiția populară transmisă de generații. Fiecare piesă poartă un mesaj: credință, speranță, renaștere. Prin formă și culoare, oul devine o metaforă a luminii care învinge întunericul, a echilibrului dintre fragilitate și forță. Tehnicile folosite sunt dintre cele mai diverse, de la incizii fine în coajă până la aplicarea de pigmenți naturali și metalizați. Unele ouă reproduc motive din costume populare, altele aduc în prim plan teme sacre, inspirate din icoanele vechilor biserici de lemn. Rezultatul este o combinație de meșteșug și emoție, de tradiție și modernitate, care reușește să surprindă privitorul prin originalitate și delicatețe. Prin această expoziție, Muzeul Golești își reafirmă misiunea de a valorifica arta populară românească în formele ei contemporane. Oul, simbol și artă, nu este doar o expoziție vizuală, ci și o invitație la reflecție asupra valorilor care ne definesc: credința, rădăcinile culturale și nevoia de frumusețe autentică. Aici, la Golești, arta nu mai este doar privită, ci trăită. Fiecare detaliu ne amintește că, dincolo de materie, se află spiritul creator, acela care transformă un simplu ou într-o operă de artă și o tradiție într-un act de renaștere culturală. În aceste încăperi ale Muzeului Golești, pășim într-un spațiu al memoriei dedicate uneia dintre cele mai ilustre familii ale României moderne, familia Golescu. Zidurile acestea respiră istorie. Fiecare colț păstrează ecoul unei epoci în care idealurile de libertate, educație și progres prindeau conturi prin faptele acestor mari boieri și patrioți. Prin documente, portrete, obiecte personale și mărturii de epocă, expoziția reconstituie nu doar chipurile, ci și spiritul unei familii care a pus temelia modernizării țărilor române. De la sfârșitul secolului al XVIII-lea și până în zorii secolului XX, goleștii au fost prezenți în toate momentele decisive ale istoriei naționale. În reformele lui Tudor Vladimirescu, în Revoluția de la 1848, în epoca Unirii și în construcția statului modern român. Unul dintre cele mai valoroase documente expuse este pașaportul familiei Golescu, datat 1917, o mărturie emoționantă a anilor de război și pribegie, când familia a fost nevoită să părăsească domeniul din cauza conflagrației mondiale. În vitrine pot fi admirate piese rare și rafinate, un ilic de epocă, ciorapi din lână cu fir metalic, bijuterii discrete, dar pline de eleganță, alături de acte oficiale, sigilii, manuscrise și scrisori, purtând semnătura marilor golești. Aceste obiecte nu sunt simple relicve, ci martori vii ai unei lumi în care noblețea se măsura prin cultură, prin dăruire și prin fapte. Pe panourile biografice, chipurile și poveștile membrilor familiei prind viață. Dinicu Golescu, primul călător român modern și autor al însemnării călătoriei mele. Un vizionar care a înțeles că progresul țării începe cu educația și civilizația. Nicolae și Ștefan Golescu, fruntași ai Revoluției de la 1848, oamenii ai ideilor liberale și ai luptei pentru drepturi și libertăți,
și Radu Golescu, mare ban și sprijinitor al mișcărilor reformatoare, un boier luminat care a crezut în modernizarea țării românești. Expoziția oferă o imagine complexă a implicării goleștilor în viața politică, socială și culturală a României. Prin panouri, texte și obiecte autentice, vizitatorul este invitat să redescopere o familie care a pus educația mai presus de avere, onoarea mai presus de glorie și țara mai presus de sine. Astfel, istoria goleștilor nu este doar o colecție de exponate, ci o călătorie prin timp, din atmosfera revoluționară a anului 1848 până în zorii României moderne. O poveste despre oameni care au visat o țară liberă, unită și luminată prin cultură. Un omagiu adus spiritului vizionar, patriotismului și devotamentului, care au făcut din numele Golescu un simbol al demnității românești. Secția în aer liber a Muzeului Golești reprezintă o veritabilă sinteză a civilizației tradiționale românești. Aici, vizitatorul poate descoperi stilul de viață, ocupațiile și credințele țăranilor din vremuri de demult, regăsind legătura vie cu tradițiile autentice ale strămoșilor noștri. Pe o suprafață de 10 hectare au fost aduse și reconstruite, începând din anul 1966, peste 30 de gospodării provenite din cele mai importante regiuni viticole și pomicole ale României. Fiecare gospodărie este o mărturie a civilizației rurale românești, o fereastră către universul tradițional care a conturat identitatea diverselor zone etnografice ale țării. Printre exponatele muzeului în aer liber de la Golești se află o troiță provenită din satul Moșoaia, județul Argeș, o mărturie a credinței și a meșteșugului popular. Datată din secolul al XX-lea, troița face parte din colecția de arhitectură religioasă minoră și monumente votive, completând atmosfera satului tradițional argeșean, prin sculptura sa simplă,
și liniștea locului în care este așezată, Troița amintește de legătura profundă dintre om, natură și credință. O legătură care a stat dintotdeauna la temelia satului românesc. Așezată în mijlocul unei livezi bogate, gospodăria pomicolă din Topana reflectă viața de zi cu zi a țăranului oltean de odinioară, pentru care pomii fructiferi erau atât hrană, cât și sursă de venit. Casa, construită din bârne de lemn și acoperită cu șiță, are o prispă largă, menită să ofere răcoare în zilele toride de vară. În jurul ei se găseau anexe pentru depozitarea uneltelor, butoaielor și a roadelor toamnei. Acest ansamblu reunește elemente tradiționale ale arhitecturii gorjenești, strâns legate de viticultura de odinioară. Pivnița provenită din Curtișoara era locul unde se păstra vinul și uneltele folosite la culesul viței de vie. Zidurile groase de piatră păstrau răcoarea necesară, iar mirosul dulceag al mustului împrospăta aerul în fiecare toamnă. Lângă ea se află șopronul de deal din Glodenii, o construcție simplă cu acoperiș în 4 ape, unde viticultorii se adăposteau și își depozitau coșurile pline cu struguri. Întregul ansamblu este încadrat de 2 porți din lemn sculptat, datând din secolul al XIX-lea. O poartă mare, pentru carele cu butoaie, și una mică, destinată trecerii oamenilor. Prin formele sale, acest ansamblu evocă tradiția vinului gorjenesc și legătura profundă a țăranului cu pământul roditor al dealurilor subcarpatice. Gospodăria viticolă din Glodeni redă fidel universul țăranului gorjean, care trăia din rodul viței de vie. Casa, ridicată în anul 1847, este o construcție din bârne de stejar, cu foișor larg și acoperiș în 4 ape, tipic dealurilor subcarpatice. În jurul ei se află pătulul șopru și șopronul așezat peste beci, datat 1861, spații folosite pentru păstrarea uneltelor și a recoltei. Pivnița din Drăgoieni, una dintre cele mai vechi construcții din ansamblu, poartă anul 1796 și era locul unde se păstra vinul, la adăpost de căldura verii. Lângă ea, linul cu șopru din Glodeni amintește de munca de toamnă, când strugurii erau zdrobiți și mustul curgea în butoaie. Poarta dublă, sculptată și acoperită, închide ansamblul, oferindu-i demnitatea unei gospodării bine rânduite, în care tradiția și truda se împleteau cu respectul pentru pământ și vie.
Așezată în mijlocul satului de odinioară, biserica de lemn din Drăguțești, astăzi adăpostită la Muzeul Golești, este una dintre cele mai valoroase mărturii ale arhitecturii religioase din secolul al XIX-lea. Construită în anul 1814, ea a fost ridicată de meșteri locali care au îmbinat lemnul de stejar în coadă de rândunică, fără cuie de fier, așa cum se făcea pe vremuri. Planul este simplu și echilibrat. Pridvorul deschis, pronaosul, naosul boltit și altarul poligonal. Pridvorul, sprijinit pe stâlpi ciopliți, era locul unde credincioșii se adunau înainte de slujbă, iar funia sculptată de sub streașină, motiv întâlnit și la alte biserici din Argeș, simbolizează legătura dintre cer și pământ. Portalul de intrare, frumos ornamentat, păstrează inscripția ctitorilor, care amintesc cu smerenie numele meșterilor și anul zidirii, 1814. În interior, pictura originală s-a pierdut în mare parte, dar catapeteasma din lemn sculptat păstrează icoane vechi, de o simplitate emoționantă. În acest spațiu restrâns, luminat doar de ferestre mici, oamenii satului găseau alinare, rugăciune și un loc de legătură cu divinitatea. Mutarea bisericii la Muzeul Viticulturii și Pomiculturii Golești a salvat-o de la ruină și a redat-o publicului ca simbol al credinței și al meșteșugului popular românesc. Aici, între casele și gospodăriile aduse din toate zonele țării, ea veghează tăcută, ca o inimă a satului transpusă în lemn. În jurul ei, crucile din curte completează tabloul unei lumi apuse, în care viața și moartea se întâlneau firesc, sub același semn al credinței. Privind aceste troițe și morminte vechi, parcă simți ecoul rugăciunilor care au răsunat odinioară în acest mic lăcaș. În inima dealurilor gorjene, gospodăria pomiviticolă din Bălești ne poartă în lumea țăranului, care trăia în armonie cu natura și cu vița de vie casa principală, ridicată în anul 1860, impresionează prin construcția solidă din bârne de lemn și acoperișul în 4 ape, menit să protejeze locuința de intemperii. În imediata apropiere se află 2 pivnițe, una datată tot din 1860, ce păstra vinul și fructele, și cealaltă, cu șopru, construită în jurul anului 1840, folosită la depozitarea recoltei și a uneltelor agricole. Jimnița din satul Ceauru, datată aproximativ 1920, era locul unde se zdrobeau strugurii, pregătindu-i pentru vinul casei. Pătul, construit în jurul anului 1930, adăpostea unelte și provizii pentru viața gospodăriei. Întregul ansamblu este închis de poarta mare cu acoperiș, datând din secolul XIX, care marchează intrarea în universul ordonat și liniștit al satului de odinioară. Fiecare element, casă, pivniță, șopru, jimniță sau poartă, spune povestea unei comunități care a știut să trăiască din belșugul pământului, în respect și grijă pentru tradiție, pentru via și pentru rodul dealurilor Gorjului. Ne îndreptăm spre o gospodărie viticolă din zona Dolj, iar ochiul ne este atras imediat de crucile de hotar, unele datând din perioada 1597, 1720. Acestea marcau vechile limite ale pământurilor,
și reprezintă legătura profundă dintre comunitate și pământul său. Sculptate în piatră, ele veghează tăcute asupra gospodăriei, amintind de secole de tradiție și credință. În mijlocul curții se află un bordei din satul Puțuri, comuna Castranova, o construcție modestă, parțial îngropată, care oferea răcoare și protecție pentru recoltele satului. Lângă el se înalță casa cu foișor din satul Dobridor, comuna Moțăței, ridicată din lemn masiv, cu pridvor larg și acoperiș în 4 ape, caracteristic regiunii. Primăria din Hârsești întregește imaginea satului românesc de la Golești. Edificiul public, fost sediu al administrației locale din Hârsești, a fost ridicat la începutul secolului al XX-lea, între 1910 și 1911, pe o temelie solidă din piatră de râu. Planul dreptunghiular cuprinde 4 încăperi, dispuse câte 2 de o parte și de alta a unui hol central generos. La capătul holului, prin închiderea unei porțiuni de aproximativ 1,2 metri, a fost creată camera armelor. Intrarea principală este străjuită de un foișor de zid, construit din cărămidă și deschis prin arcade pe 3 laturi, care conferă clădirii eleganță și sobrietate. În inima gospodăriei tradiționale din satul Calbor se află un teasc cu șop, un element esențial al viticulturii românești de odinioară. Teascul era folosit pentru zdrobirea strugurilor, pregătind mustul care urma să se transforme în vin, iar șopul, o mică construcție cu acoperiș, oferea adăpost muncitorilor și protecție pentru unelte. Construcția este simplă, dar funcțională. Lemnul folosit este rezistent, iar îmbinările reflectă priceperea meșterilor populari, care știau să creeze un instrument durabil și eficient. Gospodăria pomicolă din Giulești ne poartă în inima Maramureșului rural, unde viața satului se desfășura în armonie cu natura și anotimpurile. Casa din Giulești, construită din lemn cu pridvor și acoperiș tradițional, stă la loc de cinste în curte. Alături se află șura din Oncești, locul în care se depozitau uneltele și recoltele, iar o fântână cu cumpănă aducea apă proaspătă pentru întreaga gospodărie. În acea zi de toamnă când am filmat, curtea era acoperită de un covor galben de frunze, iar câteva dintre ele cădeau lin din copaci, adăugând un aer poetic și melancolic întregului ansamblu. Chiar dacă nu am surprins toate anexele gospodăriei, acest moment reflectă atmosfera vie a satului tradițional.
liniște, frumusețe naturală și echilibrul delicat dintre om și pământ. Fiecare colț al curții, de la casă la fântână și șură, spune povestea unei familii care își trăia viața în ritmul anotimpurilor și care respecta în fiecare gest roadele pe care le oferea pământul. Gospodăria pomicolă din Rădășeni ne introduce în universul satului bucovinean de odinioară, unde fiecare construcție avea un rol precis în viața de zi cu zi. Casa, dotată cu cuniță și beci, reflectă tradiția locuințelor din regiune, unde familia trăia și păstra alimentele în condiții optime pentru iarnă. Alături se află șura, locul unde se adunau uneltele și recoltele, și cuptorul de uscat prune, simbol al meșteșugului pomicol, care permitea conservarea fructelor pentru întreaga familie. Magazinul pe beci și magazia Hambarul completau ansamblul, asigurând depozitarea proviziilor și protecția recoltei. Intrarea gospodăriei este marcată de poarta cu cunună, o construcție sculptată și decorativă, care semnala respectul pentru tradiție și importanța acestei gospodării în viața satului. Fiecare element, casă, beci, șură, cuptor sau poartă, spune povestea unei comunități care trăia în ritmul anotimpurilor și în armonie cu pământul pe care îl cultivau. La marginea domeniului Goleștilor, în apropierea conacului boieresc, se întinde Parcul Hipic, un colț aparte al muzeului, unde liniștea naturii se împletește cu pașii domolii ai cailor. Este locul în care vizitatorii pot redescoperi legătura străveche dintre om și animal. O legătură construită pe încredere, răbdare și armonie. În manejul muzeului, copiii pot urca pentru prima dată în șa, sub îndrumarea atentă a instructorilor. Fiecare pas al poneilor este blând și sigur, iar emoția primei plimbări se citește în privirile celor mici. Echitația nu este doar o distracție, ci și o lecție de echilibru, curaj și stăpânire de sine. Pentru cei care preferă farmecul de altă dată, plimbările cu trăsura oferă o experiență aparte. Roțile scârție ușor pe aleile umbrite, iar peisajul de toamnă din jurul conacului pare desprins dintr-o pictură veche. Parcul Hipic nu este doar o atracție, ci o punte între trecut și prezent, între rafinamentul nobil al vremurilor de altădată și bucuria simplă a unei după-amiezi petrecute în aer curat. Printre arbori, flori și pomi fructiferi se simte încă spiritul locului. O chemare blândă la liniște, la echilibru
și la redescoperirea bucuriei de a fi aproape de natură. În mijlocul muzeului, între gospodăriile vechi și prispele pline de lumină, se ridică școala sătească din Leurda, o mărturie vie a începuturilor educației rurale din Moldova, construită pe o temelie din piatră de râu, legată cu mortar. Clădirea impresionează prin simplitatea și eleganța ei funcțională. Planul este tipic pentru școlile de la începutul secolului trecut: 2 încăperi de clasă, separate de un hol central și o cancelarie unde învățătorul își pregătea lecțiile. Pereții din bârne de lemn, îmbinate în cheotoare dreaptă, sunt cercuiți și văruiți, iar podeaua din scândură păstrează, parcă, ecoul pașilor copiilor de altădată. Acoperișul în 4 ape, acoperit cu șiță, protejează o prispă deschisă, cu 5 goluri și un foișor amplasat central. Silueta acestuia, cu fronton sculptat, conferă construcției o notă de monumentalitate neașteptată pentru o școală de sat. Stâlpii prispei sunt împodobiți cu motive tradiționale, iar traforurile delicate, închipuind bufnițe, simbol al înțelepciunii, veghează, tăcut, asupra celor care pășesc pragul. În interior, băncuțele din lemn, catedra, tăblițele și tabla de scris reconstituie atmosfera unei școli din alte vremuri. Totul respiră liniște, rigoare și respect pentru învățătură. Aici, în această mică sală luminată de ferestre joase, generații de copii au învățat primele litere și tot aici s-au pus, odinioară, temeliile educației românești de la sate. Gospodăria pomii-viticolă din zona Teleormanului reconstituie viața simplă și harnică a țăranului din sudul țării. Casa din satul Slăvești, ridicată cu grijă pe temelie de piatră, păstrează proporțiile modeste și echilibrate ale locuințelor de câmpie. Alături se află Povarna, unde se prelucra rodul livezilor în aromatul vin ars și pătulul pe magazie, adus din Broșteni, județul Argeș, semn al legăturilor dintre regiunile vecine. Magazia pentru grâu completează ansamblul, amintind de munca neîntreruptă și de grija pentru rodul pământului. Gospodăria viticolă din zona Prahovei adună la oaltă 2 construcții reprezentative pentru una dintre cele mai vechi regiuni viticole ale României. Casa din Vălenii de Munte, așezată pe temelie solidă și cu pridvor larg, vorbește despre meșteșugul și eleganța arhitecturii de deal, unde via și rodul ei erau parte firească din viața de zi cu zi.
Alături se află pivnița din Valea Călugărească, datată din anul 1801, o adevărată mărturie a tradiției viticole prahovene. Aici, în răcoarea zidurilor groase, se păstrau butoaiele de vin, rodul unui an întreg de muncă, îngrijit cu răbdare și pricepere. Gospodăria viticolă din zona Muscelului reunește construcții autentice din una dintre cele mai vechi podgorii ale Argeșului. Casa din Ștefănești, cu proporții echilibrate și pridvor deschis, evocă eleganța discretă a locuințelor de deal. Alături se află pivnițele, una cu sală închisă și pălimar din Valea Mare, alta din lemn de stejar, adusă din Viișoara. Adevărate spații de taină unde vinul era păstrat și desăvârșit. Pătulul din Nuiele din Călinești și porțile masive din Jupânești, datate 1862, completează armonios ansamblul. Pe latura estică a zidului de apărare al curții boierești se află un loc de liniște și reflecție. Micul lac al ansamblului Golești, cunoscut și sub numele de Heleșteu creat, ca element de peisaj al grădinii conacului, Heleșteul era, odinioară, spațiul de relaxare al familiei Golescu și al oaspeților săi, care își petreceau aici verile, în mijlocul naturii. În jurul apei se desfășura viața tihnită a boierilor, plimbări lente, conversații la umbra sălcilor și momente de destindere după lecții de scrimă, echitație sau pictură. Peisajul era completat de un chioșc și de un mic pod de lemn care traversa lacul, oferind o priveliște asupra oglinzii de apă ce reflecta cerul și coroanele arborilor. Astăzi, Heleșteul își păstrează farmecul de altă dată. Foșnetul sălcilor și liniștea luciului de apă aduc vizitatorilor același sentiment de pace și echilibru. Este un colț în care timpul pare să curgă mai încet, o mărturie a rafinamentului boieresc și a dorinței de armonie dintre om și natură. La umbra arborilor bătrâni din curtea conacului se află locul de odihnă al lui Alexandru C. Golescu Albu, descendent al ilustrei familii Golescu, și al nepotului său, Alexandru Racoviță. Aici, istoria se împletește cu liniștea și reculegerea. Piatra funerară simplă, dar impunătoare, amintește de o viață dedicată slujirii țării și continuării spiritului luminat al goleștilor. O familie care a pus temelia educației și a modernizării României. În tăcerea acestui loc, vizitatorul simte nu doar trecerea timpului, ci și permanența unei moșteniri. În liniștea curții de la Golești, istoria parcă își trage răsuflarea. Aici, fiecare zid, fiecare pridvor și fiecare piatră păstrează urmele unei familii care a iubit această țară cu toată ființa ei. Aici se încheie vizita noastră la Muzeul Golești.
un loc unde trecutul continuă să vorbească peste veacuri. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine în această călătorie pe canalul Călător prin România. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apreciați videoclipul și să vă abonați pentru a descoperi împreună alte locuri pline de istorie și frumusețe.